Salut băieții, revenim forță, inventarul meu forță, la toată lumea le reprezint inventarul meu tot în fața ochilor. Chiar numai ce l-am făcut și eu astăzi, am primit și eu gold de la cineva, 10k,200 și vreau să-i mulțumesc, așa că vreau să-i dau invite la... Da, că mi-a zis. Bine, mai bine fac cu... Aia zilele. Da, Pune-ți-l. I-am dat și lui 70 ceva de gol, cât nu normal. 72. 72. 73, da, 73,16. Cât? Nu știu ce ne jucăm. Nu știu, 2v2. Hai, duel 2v2. Că nu mere altceva, că mi l-a blocat 93 de ore. Trebuie să revină teroare. Terarea la mulți au cuțite și sucen. Ori tras doi după mine. Eu joc mai mult la cap, să dau damage în cap. Da, că bine de pe bombală. Unde te-ai băgat? La roșii. Bune! N-are înțeles. Cred că s-a băgat unul de la tine. E singur. Până am bătut cu cuțitul și până cu no-scope. Ce pun. Așa, uite, s-a dat meci. Eu pot să dau și singur. Eu nu. S-a băgat cineva. Am dat acum. Pistolatul. Armata. Dígalo, como. Tá lá, tio.
Bine, băiatule. Bine pe kiluri. Mama, pleci singur. Mama, stai, efectiv. Spate, proste. Bănițe. Am o echipă cu o băbuță. Am ieșit de la... Cred că îți jucați pe acolo. Cred că jucați. Știi ce să bloca mie? Deci mă scutea, mi-a scade până la... până la 20, 30. Acum cafurile. Aici arată bună schimba. Le dădeam la capuri și speram plăcurile. M-am instalat un Titan, m-am jucat o țără cu Ianis și mai am toate de doi. Bă, jucam și eram plăcurile. Cam așa a fost și acest episod. Vă revin cu 1v1 cu fratele meu.